De cele mai multe ori, în situații dramatice create de mari dezastre naturale, românii redescoperă credința și sprijinul moral pe care îl poate oferi în astfel de situații. Poate puțin știu că există o rugăciune care, potrivit tradiției, ne poate feri de dezastre naturale. Doamne Dumnezeule, Cel ce de bunăvoia Ta ai adus toate dintre neființă într-o ființă și cu puterea Ta păstrezi făptura, chivernisind lumea cu puterea Ta de grijă. Tu, care din patru stihii ai așezat făptura și cu patru vremi ai încununat curgerea anului, fii binecuvântat! Că de Tine se cutremură toate puterile îngerești, pe Tine te laudă soarele, pe Tine te slăvește luna, Ție ți se supun stelele, pe Tine te ascultă lumina, de Tine se îngrozesc adâncurile, Ție slujesc izvoarele, Tu ai întins cerul ca un cort, Tu ai întărit pământul pe ape, Tu ai îngrădit marea cu nisip, Tu spre răsuflare ai revărsat aerul. Cel ce poruncești norilor și umbli pe aripile vântului, Cel ce cauți spre pământ și îl faci de se cutremură, Cel ce te atingi de munți și ei fumecă. Tu ești Cel ce odinioară într-un nor gros, înconjurat de fulgere și tunet, te-ai arătat lui Moise pe muntele Sinai. Tu, în vremea lui Avram, ai trimis din cer ploaie de foc și pucioasă pentru fără de legile lui nenumărate. Cetățile Sodoma și Gomora le-ai stricat. Mărturisesc, dar atotputernicia Ta și cu umilință plecându-mi genunchii, îndrăznesc a Te ruga. Îndură-Te de noi păcătoși și nevrednici și nu lăsa ca pentru fără de legile noastre cele mari, zidirea și făpturile Tale să fie înghițite de pieire. Toate vietățile așteaptă de la Tine să le dai hrană la bună vreme. Dându-le Tu lor, vor aduna. Deschizând Tu mâna Ta, toate se vor umple de bunătăți. Dar întorcându-ți Tu fața, toate se vor tulbura și se vor sfârși și în țărâna lor se vor întoarce. Așa, Doamne, milostivește-Te spre noi și fă ca arătarea puterilor Tale nesfârșite să nu ne fie nouă spre osândă și pieire, ci spre îndreptare și zidire, ca să cunoaștem că Tu ești singur Dumnezeu adevărat, mult milostiv și mult îndurat. Dă-ne așadar să păstrăm, pururea neschimbată, această cunoaștere. Întărește-ne voința de a păzi în toată vremea poruncile Tale. Toarnă, bunule, în inimile noastre simțirea dumnezeiască a dragostei frățești către toți semenii noștri, pentru ca, iubindu-ne cu adevărat unii pe alții, toți să Te mărturisim pe Tine, Dumnezeu cel întreit în fețe, că a Ta este stăpânirea și a Ta este împărăția și pururea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Relatează doxologia.ro.